asta la biserică. All the way from Cluj, Pastor and his wife. Pastorul Cristi și soția lui Claudia au venit tocmai de la Cluj. It's a great privilege that I can preach for you all tonight. Și mă bucur așa de mult să vă predic tuturor. Amen. Let's go into the Word of God. We'll read from Luke chapter 10. O să citim în seara asta din Luca, capitolul 10. And so one of the things I've noticed recently, Una din lucrurile pe care le-am observat recent, I had a new phone, am un telefon nou and we were in Portugal with a team. și eram în Portugalia cu o echipă. And so the pastor there, he says, "Hey, let me take a photo of you and your wife." Și pastorul de acolo mi-a zis, haide, lasă-mă să fac o poză cu tine și cu soția ta. And so they did, and then I looked at it, Au făcut o poză cu noi, m-am uitat la această poză and apparently the phone corrected, and it looks very nice. și aparent telefonul automat a corectat poza și arăta destul de bine. And he pressed a different button on my phone, I don't know what, El și-a băgat nasul în telefonul meu, am mai apăsat pe niște butoane acolo and it activated some sort of beauty filter. și a activat niște filtre de astea de frumusețe, Like, is this de me? zâmbet și m-am uitat, bă, ce bine arată în poză. Really? Chiar așa de bine. I look good, I didn't know that. Nu mă gândeam că arăt așa de bine. And so my belief În credința mea este is that more and more, when we have more social media, that people become more unhappy. în momentul în care noi avem rețelele astea sociale, oamenii devin din ce în ce mai mult nefericiți. The idea of people is everything has to be perfect. Și ideea omului este trebuie totul să devină perfect. And if it's not perfect, we're not happy. Și dacă nu e perfect, suntem total nefericiți. And so many things we have to do well. Și vezi, sunt așa de multe lucruri pe care ar trebui să le facem bine. As Christian also, we can feel pressure. Ca și creștini putem să simțim această presiune. We need to be a good person. Trebuie să fim persoane bune. We need to be happy. Trebuie să fim zâmbăreți, fericiți întotdeauna. We need to have passion. Trebuie să avem răbdare. We have to be a good husband, a good wife, Trebuie să fim un soț sau o soție bună. a good father, a good friend, Un tată bun, un prieten bun. a good example, Un exemplu bun. a good influence, O influență bună, mai vreți? a good testimony. O mărturie bună. We have to be a good steward. Să fim bun administrator. There's a lot of things that we have to do good. Și vezi, sunt așa de multe lucruri pe care noi ar trebui să fim buni. And sometimes it feels like those jugglers, they have these balls in the air. Și vezi, câteodată e ca și ăla de la circ care jonglează cu anumite obiecte. And instead of 3 balls, you're having 20. Câteodată în loc de 3 mingi sau ce are el, tu ai 20 de mingi și trebuie să te descurci cu ele. Everything has to be good. Și totul trebuie să iasă perfect. So, we're going to take a look at a lady in the Bible. O să ne uităm la o doamnă în Biblie And she wanted things to be perfect. care vrea ca să facă toate lucrurile bine. But Jesus corrected her. Dar Iisus Hristos o corectează. So, Pastor, can you read Luke 10, Luca 42? 10, de la 38 la 42. Și pe când mergeau ei, el a intrat într-un sat, iar o femeie cu numele Marta l-a primit în casa ei. Ea avea o soră ce se chema Maria, care stătea la picioarele Domnului și asculta cuvântul. Iar Marta era foarte ocupată cu multă slujire și apropiindu-se a zis, Doamne, oare nu socotești că sora mea m-a lăsat să fac toate lucrurile singură? Spune-i deci să mă ajute. Și răspunzând, Domnul i-a zis, Marto, Marto, te îngrijești pentru multe, te obosești. Altă traducere zice te silești. Voi aveți altă traducere, zice altceva probabil. Dar un lucru trebuie ca Maria, partea cea bună, și-a ales-o, care nu îi se va lua. So here's the sister, Martha. Vezi, este aici Marta, She's ratting her other sister out. pe care pune presiune pe sora ei, Maria. Hey, Jesus, look at her. Și care îi spune lui Isus, uite-te, Iisuse, la ea. And she wants to have Jesus rebuke her.
Și parcă se așteaptă ca Iisus Hristos să o mustre pe Maria. Martha wanted things perfect. Pentru că Marta vrea să facă toate lucrurile perfect. And as I said, in the time we live, people want things to be perfect. Cum am spus, în vremurile în care trăim, oamenii vor să devină perfecți. I brought a few pictures. Am câteva poze cu mine aici. The first is the man by the name of Rodrigo Alves. Prima poză este omul acesta, Rodrigo. Puteți să vedeți poza sau stingem felinarul ăla mai mare? Maybe Poate reflectorul ăla, ia. Yeah, so this is Rodrigo Alves. He's a good looking kid. One second, please. Now it's better? It's the same guy. E același bărbat ăsta că se And I have another picture of him. Și am o altă poză cu el. No, the other guy. Yes, him. El, ia să So uită. he likes Barbie and Ken. Lui îi plac păpușile Barbie și bombonele. And so he feels he's Ken. Și Ken, nu am înțeles că bombonele. Ken, There's de Barbie și de Ken. And there's another lady. Și acum este o altă doamnă. And this is her. Asta este dânsa. And this is already after many surgeries. Și asta e după multe operații estetice. Her husband said, "Stop with the surgeries." Soțul i-a zis, termină odată cu operațiile acestea estetice. And she says, "No, a few surgeries can fix it. Take the next Și picture." zice, nu o să mă opresc următorul. Câteva operații o să mă ajute să fiu mult mai frumoasă. Dar n-au reușit așa de bine. She could play Lord of the Rings or something. Asta se joace într-un loc de la grădina zoologică. And then we have another picture, Și avem o altă poză of a guy that wanted to look like Britney Spears. despre un alt bărbat care a vrut să arate ca Britney Spears. Asta e băiatul și he used to be like this. Well, this is the first phase, and now he looks like this. Prima n-a reușit chiar bine, a fost fața asta, după aia a reușit mai bine. Un băiat care e frumos, aveți grijă cu băieții pe stradă. Let me tell you, you don't look like Britney Spears. Vreau să zic că în seara asta nu arăți ca Britney You Spears. look like an ugly man. Tu arăți ca un bărbat foarte... So the idea is, the more we look to perfection, you can ruin your life. Vezi, ideea în seara asta este că cu cât de mult vrei să te uiți la perfecțiune, o să-ți ruinezi viața. And so people, they look at movies too much. Oamenii se uită prea mult la filme, Sometimes romantic movies. câteodată filme romantice, And then look at that relationship. și văd acolo o relație care se întâmplă. Oh, I want to have a relationship like that. Ce drăguț e relația asta din film, aș vrea și eu să am o relație la fel cum au You film. never see the lady picking up dirty socks, doing it in laundry. În filmul ăsta nu vezi niciodată că soția sau femeia respectivă trebuie să-și ia șosetele murdare ale soțului, să le arunce la spălat. They have romantic dinners in Rome. Au întotdeauna cina asta romantică, And then go to Paris. după aceea se duc la Paris. But this is the image that people have. Și asta e imaginea pe care oamenii o au. And so they look at other people's highlights. Și vezi, ei se uită la lucruri celebre, înalte ale altora. Let me tell you a little secret. Vreau să zic în seara asta un mic There secret. is no perfect life. Nu există o viață perfectă. There is no perfect marriage. Nu există o căsnicie perfectă. And there is no perfect church. Și nu există nicio biserică măcar perfectă. I had a person come into the church a few weeks ago. Câteva săptămâni în urmă, o persoană a venit la biserică. And he had visited 30 other churches A fost before. în alte 30 de biserici And so I know what's coming. și știam care o să fie cuvintele următoare pe care o And he să came to le me and he came to me. A venit la mine, I said, "I like it here. îmi zice, pastor, îmi place biserica ta. But let me tell you something. Dar vreau să zic ceva. This first service, Asta e primul lui serviciu de biserică la I mine. saw some problems in this church. Am văzut că am multe probleme în biserică. I said, really? Și el a zis, uimit așa. I said, I can give you 10 right now.
Glumind, zic, știu eu de 10 probleme dacă vreau să spun despre ele. There's no such thing. Nu există biserică în care nu există probleme. But if you're looking for this, if this is what you wanted, it all has to be perfect. Dacă cauți ca totul să arate perfect, then at some point there's nothing that you will do for God. la un moment dat nu o să mai faci nimic pentru Dumnezeu. If you look for the perfect circumstance, Dacă cauți să fii în circumstanțele perfecte. I got many converts now in the church. Am mulți creștini noi în biserică convertiți. And I preach on them and I preach, be baptized. Și le predic și le spun, trebuie să ne botezăm în apă. And many of these people say, you know, but there's still some things in my life. I want it to be good. Și majoritatea dintre ei, pastore, deocamdată vreau să devin mai bun. Now I'm not talking about adultery or heavy sins. Nu. I feel not good enough yet to be Dar baptized. îmi răspund, pastore, că nu mă simt pregătit sau pregătită pentru botezul. You have to be baptized to be good enough. Dar vezi, trebuie să fii botezat în apă, să devii destul de bun. They think it has to be perfect. Ei, mintea lor se gândește și crede ar trebui să devin perfect. You know what is sorry in our text? Știi ce este în evidență din pasajul nostru de Scriptură? The Bible says Martha, she was working. Biblia spune că Marta slujea, lucra. And what we can learn from this text, Ce putem să învățăm din pasajul nostru de she Scriptură wanted things to be perfect. este faptul că ea vrea ca toate lucrurile să fie în modul perfect. Jesus was in their house with Mary. Iisus era în casa ei împreună cu Maria, In the same house. dar în aceeași casă. Yet she's in the kitchen working. Ea este la bucătărie tot făcând mâncare. If the plates are not clean, it's not going to be good. Dacă farfuria nu este prea curată, n-are cum să le pună, le mai spală o dată. If there's no food, it's not okay. Dacă nu există mâncare suficientă, nu-i bine. And so she had Jesus in her house, Ea îl are pe Iisus în casa ei, but not in her heart. dar nu în inima ei. And that's the problem. Și asta e problema majoră cu care ea se confruntă. She was worried about all these things. Pentru că ea se îngrijora de cealaltă lucruri. And she didn't even spend time with Jesus himself. Și nu s-a dus să petreacă timp cu Iisus Hristos care era în casa ei. It also shows something. Asta ne mai arată ceva. Jesus has no problem in staying in a place that is not perfect. Ne arată faptul că Iisus Hristos nu are nicio problemă dacă trebuie să stea într-un loc unde nu este totul perfect. He didn't care about the food. Nu-i pasă de mâncare. He didn't care if the room was clean. Nu i-a păsat dacă camera era curată sau nu. He was so happy because there was somebody at his feet. Era atât de fericit pentru că era cineva la picioarele lui. So there's some problems. Păi sunt câteva probleme. If this is what you want, perfection, Dacă tu vrei totul să arate perfect, then you will have some problems. vei avea anumite probleme. So the first one is to be impatient. În primul rând, nu vei avea răbdare. So no, the Bible says Jesus came into her house. Biblia ne spune că Iisus Hristos a intrat în casa lor. And maybe they were there for 20 minutes. Poate era de 20 de minute doar în casa lor. Jesus is having a good time, intimacy with Mary. Iisus Hristos are un timp bun cu ei. They were close, they were talking about life. Vorbeau despre viață. Jesus said, the Bible says Jesus was teaching her. Zice Biblia că Iisus o învăța pe Maria. And so, Martha, she comes into the room. Marta intră și ea în cameră, în balbătești. And she says, stop it! Hei, terminați! Let's stop this. Hai să oprim asta aici. Jesus, are you not annoyed Iisuse, tu nu ești atent that my sister makes me work all alone? că sora mea, Maria, mă lasă să lucrez singură. And so she's trying to stop what Jesus is doing there. Și ea încearcă, Marta, să oprească ceea ce Iisus face în casa ei. Impatient. Fără răbdare. If you want everything to be perfect today, Dacă astăzi vrei ca totul să fie perfect, you will never keep it up what you want. nu vei reuși să faci ceea ce dorești. Bible says Abraham, he became impatient.
Biblia ne spune că Avram n-a avut răbdare. The situation was not perfect. Situația lui nu era perfectă. They wanted the boy. They wanted the son. Ei vreau un băiat. God says, I will do it. Și Dumnezeu le răspunde. O să aveți un fiu. Then maybe one day Abraham is sitting in his chair, Și la un moment dat Avram stă probabil pe scaunul lui, looking at his wife. se uită la soția lui. She's 80 now. Draga mea are 80 de ani. She can drive the bus for free. Acum poate să umble cu autobuzul gratis. And I don't know if this is happening. It's happening, Jesus. And Abraham also thought, I don't know, this is not going to work. Mă gândesc că nu o să iasă treaba cum trebuie. And so he made a plan. Și el își face un plan. And he got the servant. Și ia pe slujitoarea soției lui. And he thought, well, then I'll have a baby with her. Mai bine am un copil cu ea. And he became the forefather of all Muslims. Și vezi, copilul acesta devine tatăl tuturor musulmanilor. And Strămoșul tuturor musulmanilor. so because Abraham was impatient, Pentru că Avram, iată, nu mai avea răbdare. today you have kebab here in the city. Astăzi aveți kebab în orașul vostru. And all these shops. Și shawarma și alte din astea. But he messed with his calling. Dar vezi, Avram s-a cam jucat cu chemarea lui. So secondly, people who want to be perfect, they will give up. În al doilea rând, oamenii care vor să devină perfecți la un moment dat, o să cedeze, o să renunțe. Sometimes it's amazing Câteodată e uimitor. when I counsel people in their marriage. Sunt oameni care vin la mine să discut cu ei despre căsnicia lor. I hear women and husband complaining about their life. Aud soți sau soții care se plâng despre partenerul lor. And sometimes it's about these small things. Și câteodată sunt lucruri așa de mici. And sometimes I have to tell them, Și câteodată le spun, listen, ascultă, you have a husband who is faithful to you. tu ai un soț care ți este credincios. He's not with other women. Nu îi fug ochii sau nu umblă cu alte femei. He's working every day. Lucrează zi de zi. You have bread on the table every day. Ai pâine pe masă în fiecare zi. He takes you to church. He believes in God. Și te duce la biserică, are credință în Dumnezeu. And you want to get rid of him Și tu vrei să scapi de el? because the gift on your birthday was not big enough. Pentru că, virgulă, cadoul de ziua ta a fost ceva micuț? It's not okay. Nu este bine. This is what happens, is that people who want things perfect, they want to give up. Pe asta se întâmplă. Oamenii care vor ca lucrurile să fie perfecte, la un moment dat vor să renunțe. If you want to be a minister, you want to be in ministry. Sunt oameni care vor să ajungă în slujirea. Ministry is not going to be perfect. Zic eu, slujirea nu o să fie un loc unde va fi totul perfect. So sometimes we had a new drama team leader. Câteodată punem un nou lider la scenetă. And after 2 weeks he came to me and said, Pastor, I don't want to do this anymore. Și după 2 săptămâni vine la mine bărbatul respectiv și zice, pastore, nu mai vreau să fac I asta. said, why? Și îl întreb, dar ce s-a întâmplat, tinere? You know, people don't listen to me. Pastore, să știi, oamenii nu mă ascultă. Hey, you can shake my hand. Hai să dăm mâna că la fel ești cu He mine. said, you don't listen to me. No, I'm kidding. Nici oamenii nu mă ascultă pe mine. It's not going to be perfect. Pentru că oamenii nu sunt perfecți. People quit ministries, people quit marriages, Oamenii renunță la căsnicii, oamenii renunță la slujiri. or maybe worse. Poate chiar mai rău. You know, the new thing which we have in Holland, Noul fenomen care se întâmplă în Olanda, and I hope it doesn't get into Romania. sper ca să nu vină și aici în România. We have many young people, Avem mulți tineri 25 to 30 to 35. care au vârsta de 25, 30, 30 de ani. They are not married yet Nu sunt căsătoriți because they can't find the perfect partner. pentru că nu-și găsesc partenerul perfect. They go on dates, Intră în anumite curtări, they have food, they have food, food together, mănâncă cu cea sau pe cel cu care curtează and they will always find something. și văd imediat o greșeală. She has weird hair.
Ce păr ciudat are, ce frizură. His ears are long. Eu uite la fata asta, ce urechi. Did I see hair coming out of his ear? Eu uite la băiatul ăsta, iese și părul din urechi. No. Okay, see you. Thank you, good guy. Mi-a părut bine, pleacă din față repede. There's always something. Și vezi, întotdeauna găsesc o greșeală. You know, I come from a time where things were a little bit different. Ca și ar fi bătrân. Vin dintr-un timp în care lucrurile erau un pic mai diferite. I think it's not so long ago. Nu cred că s-a întâmplat cu mult timp în urmă. Do you know how we got married? Știi cum ne-am căsătorit noi? I got saved in this fellowship. Am fost mântuit în biserica asta, în părtășia noastră. I knew very soon I want to be missionary one day Și to Africa. pe inima mea Dumnezeu a pus că vreau să fiu misionar. Long story. O poveste lungă. Anyway, so I know the wife that I need to have is somebody that also willing to go to Africa. Și de la început mi-am zis o să curtez o fată care este gata să meargă împreună cu mine în Africa. In other words, she needs to be a little crazy. Deci trebuie un pic să aibă un pic de nebunie în capul ei. And I was sitting in, we had some fellowship in a room. Și la un moment dat aveam un părtășie undeva într-o cameră, mai mulți oameni. And then there was gum on the table, like chewing gum in a paper. Era gumă pe masă. And you had these sticks, you know these sticks. You have the paper and gum sticks, not the chewing gum. They were sticks. Erau niște gume din astea bătișoare. And somebody bought a lot, so there were a lot of them. Era o grămadă pe masă acolo. And then somebody challenged one of the girls. They were talking. Fetele vorbeau ca de obicei. And one of the girls challenged my wife. Și una dintre fetele care stăteau la părtășie acolo îi spune soției mele. We were not even dating back then. Nici nu mă gândeam că o să o curtez pe ea. And she says, I challenge you, how many can you fit in your mouth? Și îi spune, te provoc să vedem câte gume din astea poți să-ți bagi în gură. And they were there with the girls. Erau fetele între ele, And she was pulling it in their mouth. și ea își umplea gura cu gumă, A lot of gum in their mouth. And to be honest, that's what I knew. și mi-a dat seama, ea este frate. She's crazy. E destul de nebună. And so I approached her and I asked her about her life. M-am dus, am discutat despre ea, că aș vrea să o curtez. And then I asked her, so do you have any things you want to, be pastor's wife or help or missionary? Și am zis direct, vrei să ajungi soție de pastor, poate chiar să ajungi misionară. And I said, yeah, one day I would like to be missionary. Și ea zice, bineînțeles, într-o zi aș vrea să fiu misionară. And that's it. Și am zis, gata, ne-am măritat. And then we need to get married. Trebuie să ne însurăm. And so maybe half year later we got married or something. Half year later, yeah. Poate după 6 luni ne-am și căsătorit. And that's all it took. Și uite, așa de lungă a fost scurtarea noastră. Gumele alea. And people ask me this all the time. Și oamenii mă întreabă până în ziua de azi. Don't I need to be fully in love? Dar pastor, nu crezi că când o văd, ar trebui să împice fața, să mă îndrăgostesc de ea, de nu mai pot. I agree, you have to like the other person, that helps. Sunt de acord, da, trebuie să-ți placă de persoana respectivă. But when you get married, dar când te căsătorești, love is something you can learn. Dragostea e ceea ce se învață pe parcursul căsniciei tale. If you're looking for the perfect partner, dacă vei căuta partenerul perfect, you will never find a person. Nu vei găsi niciodată o persoană. Some people want their lives to be perfect. Sunt oameni care vor ca viața lor să fie perfectă. My life has to be perfect. Viața mea trebuie să fie perfectă. Well, I know people. Știu oameni. And so they like, those rides. You know, like those rides in the park. How do you call them? Avem aici în parcul de distracții. Roller coaster. Roller coaster. Ce cuvânt românesc? Now, Roller coaster. if you go to a roller coaster park, și dacă mergi în parcul respectiv, which one are the most popular? care este cel mai popular?
The most crazy ones that go all like E this. cel care cel mai te nebunește. You never see a young person go into that park. Nu vezi un tânăr care intră în parcul de Oh, I can't distracții. wait to go to the boring cars. Eu vreau să mă dau cu o șuțeală care abia mai merge. Everybody wants to go in the exciting one. Toată lumea când se duce în parcul de distracții vrea să se dea pe roller coaster-urile. So that's what's in imperfect life. We go up, we go down, we go everywhere. Și vezi, așa e viața noastră. Sus, jos, sus, jos. That's how it's supposed to be. Așa ar trebui să fie. I have family members. Am membri de familie. I can tell you exactly Pot să, what they will do in 20 years from now. pot să spun exact ce vor face peste 20 de ani. What they will eat, Ce vor mânca, what they will wear, ce vor îmbrăca, what they will do, ce vor face, because that's what they're doing now. pentru că asta fac acum. And they have been doing that for the last 20 years. Și asta au făcut în ultimii 20 de ani. It's Nu au boring. schimbat nimic. It's O boring viață plictisitoare. because they don't do anything. Pentru că nu fac ceva în plus. So don't let that be us in 20 years. Nu lăsa ca noi să devenim asta peste 20 Because de you're ani. always afraid the next step has to be perfect. Pentru că noi întotdeauna ne îngrijorăm și ce în pasul următor ar trebui să fie un pas perfect. Perfect people that want to be perfect, they are annoying. Vezi, oamenii care vor să devină perfecți, annoying, Annoying. plictisitori, Enervanți. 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 Enervanți, bă! Here is Care vă Mary. plictisiți? Enervanți. Mary has a great time with Jesus. Maria are un timp așa de bun cu Iisus. Jesus was busy. Iisus e cu adevărat preocupat. He was everywhere. El era foarte ocupat, era peste tot. Finally, Jesus decided, okay, I'll come into your house. Și iată, până la urmă zice Iisus, hai că vin la voi, Lazar, Maria, Marta. Not only is he in their house, Nu este doar Maria în casă. Mary is sitting at his feet there talking to Dar him. Maria stă la picioarele lui Iisus Hristos și are părtășie. It's like Pastor Greg Mitchell calling you. Ca și cum pastorul Greg Mitchell te sună. I want to be in your house, talk with you, just for 2 hours, 3 hours, have some time. Bă, What? trec prin Sibiu, pot să stau la tine 2 ore, să stăm la o părtășie, să dai o cafea bună. And you're in the middle of that. Și vezi, ești acum la această întâlnire And then your older sister comes in. și apare sora ta. This is not fair. Nu e corect. It's annoying. E enervant. Enervant. Much enervant. Foarte enervant. People that want things to be perfect, they will complain. Vezi, oamenii care vor să devină perfecți, întotdeauna se vor plânge. Complain. Plângăcioși. Let me tell you, people that only complain are they're annoying. Oamenii care sunt plângăcioși, zic eu, sunt enervanți. So another thing is people that want to be perfect, they are blind for blessings. De asemenea, oamenii care vor să fie perfecți sunt ori în fața binecuvântării. How is it possible that Martha could not see the blessing in her house? Cum este posibil ca Marta să nu vadă această binecuvântare din casa ei? She couldn't see it Nu putea să vadă, because she wanted things to be perfect. pentru că vrea ca toate lucrurile să fie perfecte. So we have a little building in the city center now for our 180s. De câtva timp am închiriat o sală în plus pentru concertele noastre. And I didn't want to spend much money on the decorations. N-am vrut să cheltui mulți bani pe a amenaja sala respectivă. Few of those disco lights from China, Am luat niște luminițe din alea din China, maybe 50 de pe lei. Temu, cu Yeah, Temu 15 lei. Yeah, so everything is very cheap Totul e ieftin. and ugly. Și anyway, And then people came in oamenii vin în sala from our noastră. church to say, "Oh, Pastor, we can't do this. Oamenii din biserică când au văzut asta, We need to redo the walls, trebuie să zgrăvim pe new ceiling. trebuie să facem totul perfect. We have to get wood on the floor." Trebuie să punem parchet de lemn pe jos.
Hey, you're talking about 4,000 or 5,000 euros, my friend. Asta înseamnă 5.000 de euro, probabil. Prietene, We're going to do it just like this. o să lăsăm sala asta exact așa cum e, prăpădită. And so we started. Și am început să ținem concerte în sala pe care am închiriat-o extra. We saw a big revival in that place. Și am, zic eu, avem trezire în locul acela. Some Saturday nights, 50, 60 people coming. Sunt sâmbătă în care vin 50, 60 de vizitatori. The church grew with maybe 60 to 80 people in 1 year time. Într-un an de zile, biserica noastră a crescut cu aproape 80 de oameni. And then still people came. Și încă mai vin oameni noi la aceste concerte din oraș, din centrul orașului, într-o sală prăpădită. Pastor, the building, it's not okay. Și sunt încă mai am oameni care zic, pastore, clădirea, nu Are știu ce you- cu tine. Are you blind? Și vine să le zic, bă, frate, stățor, Have you seen the people that got saved? nu vezi oamenii care au fost mântuiți ultimul an? People get saved, people get delivered, Oamenii sunt mântuiți, oamenii sunt eliberați. and you're looking at a broken ceiling. Și te uiți că tavanul e cărpat. So sometimes people there, they want it to be perfect, Vezi, pentru că câteodată oamenii vor să fie perfecți. and they're missing it. Și pierd ceea ce Dumnezeu vrea să facă în mijlocul lor. He said, Jesus said, you're worried about many things. Iisus i-a zis lui Marta, te îngrijorezi de prea multe lucruri. If you want things to be perfect, then guaranteed you worry. Zic eu, dacă vrei ca lucrurile să fie perfecte, garantat ești un om care se îngrijorează. Please accept who you are. Acceptă-te așa cum ești. Accept what talents you have. Acceptă talentele pe care le ai. Accept your performance. Acceptă What you can do, your cum te skills. prezinți talentul tău. There's people, and they have jobs and they're afraid. Sunt oameni care au anumite locuri de muncă. Oh, the work I have to do is too much. I'm not smart enough. Și spun, câteodată șeful mă pune să fac anumite lucruri pentru care nici nu mă gândesc să pot să le fac pentru că nu sunt așa de deștept. I'm not capable enough. Nu sunt capabil să fac lucrurile And astea. I tell them, relax. Și le spun, If that's true, cam da, relaxează-te dacă ăsta e adevărat. and you get fired, Și șeful o să te dea afară, find a job that's better for you. That's all. vei găsi un loc de muncă mai bun pentru tine personal. This is what it is. This is what it is. The life what you have now, it's what it is. Deci asta e viața pe care tu o ai. So be content with it. Fii mulțumitoare cu viața pe care o ai în momentul acesta. Now, what would God want us to be? Ce vrea Dumnezeu de la noi? The Bible says in James chapter 3, verse 2. Biblia spune în Iacob 3:2, Yes, go ahead. fiindcă noi multe greșim. Dacă e cineva care nu greșește în cuvânt, acela este desăvârșit, în stare să-și înfrâneze și trupul întreg. And then in Romans 3:23. De vreme ce toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu, deci Roman 3:23, He says we're not gonna be perfect. nu vom fi perfecți, zice. So what does God look for in us? La ce se uită Dumnezeu în viețile noastre? The answer find in chapter 3, verse 12 of Philippians. Găsim răspunsul în Filipeni, capitolul 3, versetul 12. Nu că am și dobândit sau că de pe acum am ajuns la desăvârșire, dar o caut și o urmăresc, că doar o voi dobândi, de vreme ce și eu dobândit am fost de Hristos. He says, because I am saved, what I'm doing, Pentru că sunt mântuit ceea ce fac eu, he says, I'm not perfect, nu sunt om perfect, but I'm trying just to get better. dar mă străduiesc să fie totul mai bine. We're not striving to be perfect. Noi nu obosim ca să devenim And perfecti. the word is actually hunting. I'm hunting just to get a little better again. Dar ne străduim să facem un pic mai bine. And that's what we're called to do. Și asta suntem chemați să facem. You're not called to be perfect.
Nu ești chemat să devii un om perfect, But who knows, maybe next year dar poate la anul you'll be a little better than you are now. vei fi un pic mai bun decât acum. That's what we're called to do. Asta suntem chemați de Dumnezeu să fim, să ajungem. And let me tell you something which is absolutely amazing. Haideți să spun ceva uimitor. So we, with our eyes, we look at ourselves and we look around. Noi ne uităm la noi înșine și în jurul nostru. You look at yourself, you say, I'm far from perfect. Te uiți la tine pe un mod personal și zici, aoleu, sunt departe de a fi perfect. But something changed in God's eyes when He looks at you. Dar vezi, în momentul când Dumnezeu se uită la tine, ceva se schimbă. God does not look only at you directly. Dumnezeu nu se uită în modul în care tu te vezi. The Bible says that God looks through you, through the sacrifice of Jesus. Biblia spune că Iisus Hristos se uită prin sacrificiul pe care Iisus Hristos l-a făcut pentru tine în mod personal. Hebrews 10:14. Evrei, capitolul 10, cu 14, spune așa, că printr-o singură jertfă, El pentru totdeauna i-a făcut desăvârțiți pe cei ce se sfințesc. He says, because of Jesus, you're perfect for Him. And Datorită lui Iisus Hristos, tu și cu mine suntem perfecți. that should give you some confidence. Asta ar trebui să spună în inima ta niște încredere. If anybody comes up to you, Dacă cineva vine la tine, and it could even be Christians, și poate sunt creștini, and you're not good enough in their eyes, și în ochii lor zic, bă, well, I'm not, and you can tell them, I'm not good enough for you. bine, poate nu sunt cum tu crezi că ar trebui să fiu. I'm sorry to disappoint you. Îmi pare rău că te dezamăgesc, I'm good enough for Jesus, though. dar îți destul de bună pentru Iisus Hristos. You don't need to take any nonsense. Nu trebuie să iei la inimă toate nonsensurile, cuvintele aruncate de alții. You're good enough in the eyes of Pentru că Christ. în ochii lui Dumnezeu ești perfect. If somebody looks at your Destul life, de bun. somebody looks at your life, Și dacă cineva se uită la viața ta, oh, hey, you're not successful. n-ai niciun succes. Hey, in Jesus' eyes, I'm perfect. În ochii lui Isus sunt perfect. Let me close with this. Haideți să încheiem cu... Now, I have to tell you, I love football. Vreau să zic că iubesc fotbalul. Soccer, football. Yeah. Yeah, I love it. Și eu. I love it. I love it. Iubim fotbalul. Iubim fotbalul. So my team is Ajax. Echipa mea e Ajax. I just have to say that. Nu puteam să zic că eu țin cu Barcelona. It's not important Dar nu e important. for the sermon, but I have Dar ține cu Ajax. and I played for 20 years. Și pentru 20 de ani Now, even so, I played for 20 years. am jucat fotbal. Și chiar dacă joc de 20 de ani fotbal, If you bring a football dacă aduci o minge de fotbal and you video me, și mă filmezi, like a few times I keep it up, poate fac câteva duble, and then you put it on the website and you can sell this football. și pui pe un site de web, pe YouTube sau pe ce vrei o din asta socială, o să poți să vinzi asta la preț mare. If the football costed about 10 euros, Dacă mingea ar fi costat 10 euro, after I touch it, the football costs 5 euros. după ce am atins acea minge, se devaluează, ajunge, poți să dai cu 5 euro. Because it's me. Din cauza mea. But if you put that football on Lionel Messi, Dar dacă pui mingea aceea la picioarele lui Messi, it could be worth thousands or 10,000 of mingea euros. cu care face dribbling-uri sau duble Messi va fi vândută cu mii de euro sau poate chiar milioane. Because the ball is in his hands. Pentru că mingea lui de 10 euro e în mâna lui. If you give me a big stick Dacă îmi dai in my hands, un băț, I won't do anything much with it. nu voi face nimic cu el. But if you give that stick to Moses, Dar dacă dai bățul acela în mâna the lui whole Moise, ocean will split. toiagul acela în mâna lui Moise, oceanul se ne va despărți în două. Because it's in his hands. Pentru că e în mâinile lui Moise. If you give me a sling and a stone, Dacă îmi dai o praștie și niște pietricele, I won't do so much damage. nu cred că voi sparge nici măcar geamul vostru de aici. But in the hands of David, Dar it dacă killed the giant. praștia cu pietrele sunt în mâna lui David,
El, iată, a omorât pe David, pe Goliat, uriașul. If you give me 2 breads and 5 fish, Dacă îmi dai 2 pești și 5 felii de pită, I will eat the bread and leave the fish. o să mănânc pâinea, peștele nu-mi place, vă las vouă, But it won't do much with me. dar nu mă va ajuta mult pe mine. But through the hands of Jesus, it fed 10,000 people. Dar în mâna lui Iisus Hristos, iată acești 2 pești și 5 pâini au hrănit 5.000 de oameni. It all depends in whose hands is it. Vezi, depinde așa de mult în mâna cui se află. If you give me a few nails, iron nails, Dacă îmi dai câteva cuie, I won't make anything special for nu you. o să fac Sorry. nimic special care să mă impresioneze. But if you put the nails in Jesus' Dar hands, dacă pui niște cuie în mâna lui Iisus Hristos, în palma lui, we get the greatest gift we ever received. iată că noi primim cel mai mare cadou pe care l-am primit vreodată în această viață. If I put my life Dacă pun viața mea in my own hands, it's worth nothing. în mâinile mele, Maybe I put my life in the hands nu of the valorez world. nimic. Maybe I put my life in the hands of the world. Poate pun viața mea în mâna acestei lumi. But if I give my life, Dar dacă îmi dau viața mea, that's filled with problems, care este plină de probleme, filled with complications, plină de complicații, filled with all kinds of imperfection, cu toate imperfecțiunile ei, and I just put that in Jesus' hands, și le pun în mâinile lui Iisus Hristos, you can change the world. voi putea să schimb lumea. That's the question. Și asta este întrebarea în In seara asta. whose hands are you? În mâinile cui te afli tu în seara asta? God is very able to work with imperfect people. Dumnezeu este capabil să lucreze cu oameni imperfecți. Last text, John chapter 10, verse 28. Ioan 10:28, și el le dau viață veșnică și ele în veac nu vor pieri și din mâna mea nimeni nu le va răpi. Nobody can take them out of my hands. Nimeni nu le poate răpi din mâinile mele. You're safe in Jesus' hands, my friend. Tu ești safe, zi tare. Salvat. Even the devil cannot reach you. Tu ești salvat și protejat în mâinile lui Iisus Hristos. Nici măcar diavolul nu poate să se atingă de tine. As long as you're in the hands of Jesus. Dacă ești în mâinile lui Iisus So Hristos. stop trying to be perfect. Oprește-te să devii, să încerci să fii perfect. Stop wanting everything to be perfect. Oprește ca totul să fie perfect în jurul tău. Just stay in Jesus' hands. Doar rămâi în mâinile lui Iisus Hristos. Let's bow our heads, close our eyes. Hallelujah. Haideți să ne plecăm capetele în seara asta, să închidem ochii. If you want to be saved or you're backslidden, Dacă vrei să fii mântuit sau poate ești decăzut în acest loc, then now is the time. acum este momentul Raise your hand and we'll pray with you. să-ți ridici mâinile tale și ne vom ruga cu tine. You need to get back to Jesus. Trebuie să te întorci la Iisus Hristos în seara asta. Raise your hand and we will pray. Te rog, ridică-ți mâna ta ca să ne rugăm cu tine. Christians, I preached about perfection. Creștini am predicat despre perfecțiune. We understand that people want to be perfect in the world. Înțelegem că oamenii vor să fie perfecți în această lume. Plastic surgery, Operații estetice, social media, rețele sociale. try to make everybody see how perfect our life is. Vrei să-mi faci totul în modul în care lumea să crede că ești perfect. That people work so hard to make it look like we're perfect. Și vezi, oamenii sacrifică, plătesc And we understand ca that's să how devină perfecți. we understand that's how the world thinks. Și noi înțelegem că toate asta face lumea asta. But we cannot have the same mindset when it comes to God. Dar noi nu putem să avem această gândire în momentul când totul se rezumă la Dumnezeu. Is that you think God looks at you the same way? Poate tu crezi că vezi Dumnezeu se uită în același fel către tine. When you are in the hands of Jesus, Dar când ești în mâinile lui Iisus Hristos, the Bible says you are perfect tu ești perfect. until eternity.
până în veșnicie. Paul says, I'm not perfect. Pavel spune, nu sunt perfect, I just strive to become better and better. dar mă străduiesc să devin din ce în ce mai bun, să ajung de săvârșit. So maybe there's people here tonight. Poate sunt oameni în acest loc You have a worry in your heart. So many worries. care se îngrijorează prea mult. Your marriage, your children, Poate căsnicia ta, poate copiii tăi, the church. poate te îngrijorezi despre biserică. Maybe it's not just worries. There's your heart. There's no peace. Poate nu e doar îngrijorare, de fapt nu există pace în inima ta. Things have to be in a certain way. Și sunt lucruri care tu crezi că trebuie să fie într-un mod. It has to be perfect. Trebuie să fie perfecte. It takes away your peace. Și ia din tine pacea pe care Dumnezeu ți-o dă. You need to take a step back. Trebuie să faci un pas înapoi. I got Jesus. Pentru că l-ai pe Iisus Hristos I have a perfect life. și ai o viață perfectă. And the problems I have, Și problemele pe care le ai, I'll just try and make it a little better every day. vreau să le rezolv, să fie lucrurile mai bine, But because of Jesus, it's already perfect. dar datorită lui Iisus Hristos prezent în viața mea, totul este perfect. Let's sing and go to the altar. Să cântăm acest cântec, să deschidem altarul. We're going to sing a song and let's pray at the altar. Maybe we should thank God and Altele sunt deschise, poți să vii în față, express să our pui pe thanks. genunchii tăi, să-i mulțumești lui Dumnezeu. God, I'm sorry I've been complaining so much, O, Doamne, îmi pare rău că m-am plâns atât de mult, but I need to be thankful first. dar vreau să fiu mulțumitor. Let's pray. Sunt atât de imperfect. Doar tine am să spun păcatul. Dar Holy Spirit, Lord, we are thankful. Our lives in your hands are perfect, God, and do with us your imperfect Let's praise and worship our God. Să rugăm pentru Dumnezeu. Laudă și slavă. Amin. And I want to do one more thing. Încă un lucru. I believe when I prayed about when I preached about all the worries, Am încrederea că în momentul în care am predicat despre toate îngrijorările, that you can identify with them. că sunt lucruri în care tu te poți identifica. So the Bible says that the Holy Spirit, Biblia spune că Duhul Sfânt one of the things is that it says with the Father, it says Abba Father. este cel care comunică cu Tatăl. Zice Abba Tatăl. It can testify within us. Și poate să mărturisească prin noi You're God's child, you're God's child, you're că God's tu child. ești copilul lui Dumnezeu, ești copilul lui Dumnezeu, ești copilul lui Dumnezeu. That should be the foundation Asta ar trebui să fie fundația of vieții our tale. peace and of our rest. Și acolo ar trebui să existe pacea și odihna ta. And so, but our worries and our worries, Dar vezi, îngrijorarea noastră they shout sometimes so loud in our mind câteodată este așa de gălăgioasă în viețile și mințile noastre. that we don't hear God speaking, you're my child. Că noi nu putem să auzim
cuvintele lui Iisus, lui Dumnezeu care zice, ești copilul meu, ești copilul meu. So if you want, Dacă vrei, you can pray with me. poți să repeți această rugăciune. And we're going to ask God that we can listen to that voice O să-i cerem lui Dumnezeu louder than our worries. ca să auzim mai degrabă cuvintele pe care le spune El decât îngrijorarea noastră. So He can give us His peace. Ca El să poată să ne dea pacea Lui. Amen. So pray after me. Say, Father, I come to you Tată, vin înaintea Ta as your child. ca și copilul Tău. Thank you for saving me. Îți mulțumesc că m-ai mântuit. You are my Father, Tu ești Tatăl meu and in your hands I am perfect. și în mâinile Tale sunt perfect. Nothing can separate your love from me. Nimic nu poate lua dragostea Ta de la mine. I ask you, Îți cer the voice of your Holy Spirit, ca vocea Duhului Tău cel Sfânt to speak loud să vorbească tare that I am your child că eu sunt copilul Tău and you are my Father și că Tu ești Tatăl meu and I am good enough. și că eu sunt destul de bun. I cast out Scot afară the spirit of worry Duhul de îngrijorare and stress. și de stres. Give me your peace Dă-te rog pacea Ta in Jesus' name. în numele Lui Iisus Hristos. And let's praise and worship. Haideți să rugăm. God is good, isn't He? Dumnezeu e bun, așa e? Amen. I hope He helped us tonight Sper că Dumnezeu ne-a ajutat în seara asta and that He's able to touch your heart. și că El este capabil să atingă inima ta. Amen. So I'd like to give the service over O să to predau serviciul în seara asta. Albert, dacă vrei să închizi tu o rugăciune. Doamne Iisuse, îți mulțumim pentru această seară minunată.